De 2 ori. Nu fumează la de gol, că e pe tare. Nu, fumează numai una și o oprește. O jumătate, iar o mai aprinde pe 110 minute, că au zis că e pe tare. Eu de-aia ți-am spus, ia să nu le fumezi ca cele rusești. Acele tragi de 4 ori și gata țigara, știi? Care Eu fără să scop? nici nu le mai văd în veci. Dar ce bobine, ce lucru, ce de ai și pe om? Ce e? Cu activitatea cu Ce? E mai animale, nu. asta cu animalele? Am eu de nu, cu carne, cu nu, cu presă. Nu pot să nu. E de mult la tine, cât ai? E trist. E nu mă divorțat. El acolo prins locul rude pula mea, rude, că el lua așeză să ține de serviciu, să ține pe aici. Că ia acolo un plan de pălincă, el are tot ce-i trebuie acolo, rude, are. La el cât e bine, el n-are nicio grijă. Da. Carne nu mai vrem mânca. Nu mai vrem mânca carne. Nu, carne, e locul spusă, nu mai auză de carne. Nu ne văzut că omul nu mai mănâncă carne. Lapte la fel, are. Lapte la fel, carne, slănină, ouă, brânză, horingă, tigăți, cafea. Cafea, tria care e două, plusul nu noaptea. Ia, câte o carne, tria câte de căzăză. Care e? Nescafe? Ce, mă, nu scumpă, cafea, mă, dar... Ce-am la licee? Ai prețul? Cum să nu mă, preză de 9